Hai România, hai, dă-i. Gol! România, bravo România! Ha? Vino încoace. Ce n-ai? Ce s-a auzit? Haide bă, nici nu pot să mă uit la meci liniștit. Ce naiba? Vino încoace. Un copil care plânge? What the? Huh? What? Ok. Ce vede din casa asta? De ce am un copil într-o cameră care plânge? Nu înțeleg. Așa. Nu. Ok. Ce s-a petrecut acolo? Habar n-am. Dar de ce nu umblă mașini pe stradă? What the fuck? Ar trebui să mă întorc, dar mi-e cam frică să intru acolo. Ce? Ce era acolo? Pot să stâng aici? Da. Ok. Nu știu. De ce a strigat copilul pe ăla? Cine a strigat fix în urechea mea? Nu înțeleg. Oare am o casă vântuită? Nu, în niciun caz. Tot doar avem la mine idei ca să fac o casă. O să merg din acolo să văd cine și ce și cum stă treaba. Ok, o să-mi prind curaj. M-a sunt șlătit. Oh, shit. Uite acolo. Op. Parchez aici așa frumos. Nu știu prea bine asta. Poate că până la trecem mai timp, poate să țin bani de și scam de fantom. Probabil dacă sunt fantom. Ce e acolo? E geamul ăla? Pleacă de aici. Nu ești binevenit. Nu ești binevenit. Ok, descoperit o fantome mistere. Tutorial. Ziceți 3 cuvinte în microfon dacă aveți și spuneți așa: fantomă, ești aici? Fantomă. Ok. Dai.
Fantomă, ești aici? Fantomă, ești aici? Dispar! Ok. Ce să mă pune ca să merg? Mi-e cam frică să merg acolo. Terenul. Ce sunt cu semnele astea? Aici? Acolo stau eu, acolo, fix acolo. Îmi iau armele. Unde sunteți? Că mi-e frică de voi. Urcăm la etaj. Ce sunt ei? Și de ce am medicamente pe... Mă rog. Bai, am auzit primul sunet. Ok. Avem o cameră de investigat. Investigăm și bucătăria. Da, e cam întuneric, văd. Nu e nimic. Ce s-a întâmplat? Nu ai ascultat de noi, așa că îți de îndeplinit soarta.